Avem o trăsătură, normal că la masă. Te aer, te aer. Uite acum. Bine-s. Oh, așa. Bună dimineața! Bună dimineața! Am plecat pentru prima oară pe anul acesta în Delta Dunării, la fel ca anul trecut, pe brațul Sfântul Gheorghe. Ne așteaptă o săptămână de pescuit și sincer nu știm la ce să ne așteptăm. Da, apa este puțin schimbată, dar tocmai asta face totul interesant. Din zare apar prințișori. Haideți să mergem să-i întâmpinăm, dragilor. Am ajuns după mult chin, multe bagaje cărate, zi Florin. Ce să mai vedeți zic? aici, e A jungla fost aici. greu. A Greu. fost. Da, am cărat tot, am pregătit tabăra, o să vă arăt și tabăra, o să fac turul așa. Foarte cam frumos tot. locul. Da, chiar e mișto. Bine, e cam open așa, e pentru... E open space. Da, nu v-am prezentat echipa. De data asta suntem și cu Antonio, dar și cu Nea Mircea. Suntem cu toată familia Buga. Familia Buga, da, cu Antonio și cu Nea Mircea, tatăl lui Antonio. Haideți să vedem ce prindem astăzi, mâine. Avem toată săptămâna la dispoziție, o să rădim. În principiu o să dăm la crap și somn Și la avem nevoie Heineken. de o limonadă. Da. Ca să ne refacem puterile. Vă prezint tabăra imediat ce o punem în funcțiune și ne apucăm de pescuit. Ne vedem mai încolo. Nu cred. Oh, da. S-a servit primul. Oh, da. Prima, zic, tu lasă un pic să bag la mai primă. Mamă, omul meu! Hai mă, bag! Bravo, bravo! Sparg gheața. Fericit? Oh, stai că e sub asta. Îți place la Mircione? Pe baltă, vedeți? Un cadru, încă un cadru, băieți, încă un cadru. Prima. Nea Mircea să duce să-și facă alea. E supărat, Nea Mircione. Nu. Nu. Eu am stat 70 de ori. Pare că, la urmă, ține de sticla. Ia uitați, dragilor, de la coadă 42 până la cap. Să păstrează, deci la mâncat, nu? La grătare seara. Haideți să vă prezint puțin locurile de pescuit, ca să înțelegeți care e vibe. Am eu o lansetă, este pe alună. Aici avem 4 lansete, 2 sta lui Florin, astea 2 ale mele. Toate sunt pe boiles. La una dintre ele și prins Florin mai devreme. Ia uitați și loc frumos aici. Fix pe una dintre bucle, ca să vă dăm așa mici indicii. Bun, sacul de porumb pregătit acolo. Aici eu cu Florin ne facem echipa rachetă, cum ar veni. Ne-am pus cornării, muncește la el din greu. Aici avem bucătăria. O să fie totul de bucătărie. Astea, vă dați seama, o săptămână bei ceva. Bun. Sacul de gunoi, nu uitați sacii de gunoi. Lansetele puse așa. O măsuță, chiar o să fie de bucătărie. Avem pe Antonio, care își pregătește... Ultimul, ca de obicei. Vrei și rege la morunaș, presupun, al rege n-ai cum să fii. Singurul de rege la mor. Așa, aici avem cortul lor, măsuță frumos, cum și-a pus Antonio aici frumos. Nea Mircea, salută oameni! Hai să trăiți mai bine, vin la pește. Aia zic, avem bagajele frumos. Nea Mircea și-a pus 4 acolo, 2 pe râmă și 2 pe boiles, nu? Și 2 pe boiles, 2 pe râmă, 2 pe boiles. Momentan nu mișcă nimic, dar e timp o săptămână. Și când începe el își pregătește mai greu săbile aici. Tot timpul. Eu mai întâi fac cortul, mă bag pe el, după aia... Aia zic. Acum am venit și cu ceva nou de acasă, veciu portabil. Deci și-a luat pe portabil, omul. Bărcuța, cască băierator de aia. Am mers de mai pomenit și a făcut datoria până aici. Florin umflă salta aia în cort. Ăsta este scaunul meu pe care îl luasem pentru feeder inițial, dar l-am făcut pentru crap. Da. Mi-am pus și hamacul acolo, presupun că o să dorm în el la noapte dacă e așa frumos și nu sunt țânțari. Momentan e bine cu țânțarii. Apa arată bine, într-adevăr e foarte scăzută pentru perioada asta, dar
Dar să știți, chiar arată bine ca și culoare, adică nu e nici cristal, nici cacao cu lapte. Se poate pescui foarte bine. Aici cel puțin. În zona asta de Murighiol. Da, haideți să vedem ce mai intră pe fir. Haide, picioane. Fă-ne mândri, fă-ne mândri. Picioane îi spunem lui Antonio, e porecla lui. Oare? Ridic. E mic? Cât de mic e, mă? Oh, primul ciortanel al lui Antonio. S-a sus așa la asta? Da, scoate. Dar e omorât puțin, dar... Bă, dar e frumos. E primul ciortanel mai măricel așa. Ia uite-l. Ba, am că ai prins cu mine atunci. Da, dar nu așa mare. L-am prins mai micuț un pic era. Ești Nu pot fericit? să cred, tati, a venit tati. fericit? Cumva sunt următorul campion la prins... Aveți, mă, că e de 4 metri asta. Uite, tati, pe el. Asta trebuie să liberăm băieți, ăsta e top. Nea Mircea! Uite-l aici. Bă, dar schimbăm acum, care prinde cel mai mic. Și dă sticla ala care prinde cea mai mică. Ești mândru de el? Da, cum să nu? Hai, dă-i pupul și dă-i drum. Hai, hai, dă-i, Da, bă, dă-i. da! Și a început nebunia, băieții mei, acum o să fie regele la apă, crap și la apă. Pune imediat. Așa, dragilor, avem aici un porumb pe care l-am lăsat la fermentat cam o lună, am cam uitat de el puțin. Miroase, nu vreți să știți, dacă ar exista o tehnologie să se transmită. Și l-amestecăm cu puțină humă din mal. Îi mai băgăm și puțin TTX ca să se coleze super bine și o să facem burgeri. Și Antoneta îi place foarte mult mirosul. A zis că vrea să-și ia acasă. Bagă-te în el, domnul chirurg. Dă porumbul de sub. Da, sumete-te, puiul. Ai băgat în molul ăsta mai spart? Păi ca să aduci porumbul în el așa. Așa, aia zic. Yes. Îmi place, băieții mei? Ia de aici, ia de ăsta mai uscat acum. Sau mai de sus de acolo. Uite, Uite, ia de acolo. Ăla e bun, mă. Ăla e bun, așa moale. Păi nu, că mai trebuie foarte moale, că mai are zeamă porumbul, uite, gen, îmi trebuie niște de la uscat. De acolo, din sus, din mal, știi? Cum se spică? Mama, sparcă în molul ăsta. Hai, pune în molul ăsta, să mai aduc Mai dă-i obrazul. Fii atent. Să mai duc la foc, eu mă dă porumb la foc. Bagă ambele mâini și al de... Revenind, dragilor, cu finalul, pentru că deja nu ne mai putem concentra, ne rupe nasul. Ia uitați cum a început să fac. Să facă burgeri ăștia corect. N-aveți idei cum miros. Ia uite-l, tati. Așa. Bine, celor care dacă tot ne filmăm, salutare. Așa. Sub Să nu dai unghi cu- am Să nu-ți explodeze în mână grenada, ai grijă. Domnul caporal. Aole, l-ai dat. Mamă, l-a aruncat aici în acolo, mal. unde vreau eu. Hai bine, fii. Deci Mai cam tare. pe aici, ca să înțelegi, cam așa se fac bulgării. Aveți grijă că e Și ceva... încercăm să-i ținem aici pe mult vad. cu zăpadă când era mic. Dă-mă mai departe. Da, ca și concluzii de seară, zi Florinaș. Am mai avut câteva trăsături. Eu am mai avut una cam la vreo jumătate de oră după ce am luat crapul ăla. Din păcate am ratat, nu părea neapărat mare. Și în rest câteva țăcăneli. Antonio, după cum ați văzut, a luat și el un ciortănel. Am făcut nădirea de seară. Așteptăm. Slăbuț pe ziua de azi oricum, dar abia am venit până o să nădim, Da, 2-3 nu s-a- zile durează puțin. Da, nu s-a nădit locul, adică astă seară am făcut prima nădire mai masivă, așa, în rest, pe zi am aruncat așa câteva mâini de boilesuri, doar semisolubile, ca să-l atragem rapid, să avem puțină activitate. Am zis să tragem așa mici concluzii pe zi. Prima zi, nici nu e prima zi full, prima jumătate. Prima jumătate de zi, oricum am fost puțin obosiți, adică am lucrat cu niște cârlige gata legate, n-am mai vrut să stau să-mi fac monturile, o să mâine dimineață mă trezesc și o să-mi fac, Da. o să-mi leg cârligele exact așa cum vreau. Și eu la fel, că vreau un cârlig mai mic puțin decât Da. sunt alea deja legate. Da, pe repede înainte, așa, prima zi, totuși a fost chiar Da, decentă, am mers totuși decent pentru că am avut activitate din prima zi, ceea ce e îmbucurător. Adică tot timpul când e activitate din prima zi e îmbucurător. În alte partide am așteptat 2-3 zile ca să vină pe vad și nici atunci nu era cine știe ce. Așadar sunt perspective bune ca și o partidă reușită. Da, o să ne ținem cu nădirea.
seara masiv, dimineața masiv. În primele zile o să-i dăm mult mai mult și ușor, ușor începem să... oricum o să-i facem un mix, în așa fel încât la început nădim mai mult porumb și mai puțin boiles și cu cât avansăm în expediția noastră, o să schimbăm raportul și o să Spre nădim mai boiles, mult da. boiles și aproape spre deloc porumb. Cum v-am zis, suntem pregătiți cu nadă și omeală efectiv pe toată săptămâna. Avem 2 saci de porumb, avem câte kg de boile? Nu știu, Avem vreo 3 avem vreo 4, da, 3 de 30, kg, 40 de kg, nu știu. Avem vreo 3 pungi de la Decathlon, încă vreo 3 de la CPK, dintre alea tari cu fishmeal. Da, Da. da. Partida asta anunță una interesantă. Acum ce să vă zic, rămâne să mai prindem ceva pește și să vă arătăm pe timp de noapte. Poate ne trezește și pe noi unul de la mare. Nu ne-ar supăra, deși suntem foarte obosiți, nu ne-ar supăra un trenuleț. Da, și revenim cu concluziile de dimineață, ce s-a întâmplat peste noapte. Da, parcă nu e așa de rău. Lasă cântă. Tot ai vreo muzică. Să mă, lasă că e pe partea alea, să te pești. Până aici, deja e târziu. Bă, de fapt, muzica sperie pești dacă e bas. Dacă sunt vibrații, dacă sunt, înțelegi? Bea apă tu capul în apă și să-ți dea drumul la muzică. E ceva, auzi un pic, dar nu te deranjează, nu e... Da, da. Ești foarte sensibil la tot ce... Da, mă, ne bătăm bem fișata, ne bătăm. Cum ăștia Dan Ciotui? Da. Haide, domnule, ne bătăm bem fișata aia și luăm văzdele. Și mergem până acolo, stăm cu ei, dansăm, bem cu ei. Nu. Vim înapoi după acasă. Hai că zică, hai. Nu și la setele, le butăm în malul. Da, te văd în stare urzică. Am mai fost și pe Albania cu alți băieți străini. Nu mă deranjează. Compania străinilor neapărat. Eu mă prietenesc oriunde mă duc, n-am probleme. Am uitat lopățica acasă. Nădește din mână. Da, e bine și așa. Tati, se pare că domnul Florin are o captură așa de dimineață. Ia să vedem ce s-a întâmplat aici. Nu cred. Este ciortă... Se tai la filmare, la montaj. Pentru ciortii Asta de 4 metri. de 4 La 7 dimineața. Ia la la bal, ia să vedem. Uite ce frumos e. Lorin ți-a făcut escapada mea. Ai redresat-o bine, mă, jur. Sale mele astea. Nu revenim. Uitați, dragilor, cam asta e montura la care am prins până acum. Momentan, astăzi pe zi, dau cu cele semisolubile de la Decathlon, un cârlig Vicker de la Car Spirit și 2 bile aici. Am pus și pe una, a intrat și pe una, dar pun 2 că e apa destul de caldă și mi se pare că se topesc un pic mai greu. Mai rămâne totuși ceva pe cârlig, să nu țăcăne alpitura non-stop. Și cam asta e. Un antitangle și vârtej cu plumb. Simplu. Bună dimineața, dragilor! Iată că a trecut și prima noapte. Nu ne-a adus nimic, din păcate, doar Nemircea a avut o trăsătură pe la 6 dimineața. Mie mi-a ciupit puțin așa. Peste noapte am auzit lanterna aia, dar nimic. Practic, eu n-am prins niciun pește momentan. Dar dau după crap. Dau cu boiles, cu babe de păr, un păr de păr. Am mai nădit toată dimineața acum. Și așteptăm să vedem ce ne aduce și ziua asta. Pare promițător locul. Oamenii de peste drum, mai sunt niște oameni peste drum, am văzut că au luat ceva dimineață. Am mai luat și Florin unul dimineață. Micuți, oricum micuți. Sperăm la ceva mai mare. Dar e timp. E abia duminică. Am făcut o cafea. Bem o cafea frumos. Și ne apucăm de pescuit. Revenim cu
cu ceva pește, cu alt pește. O mrenuță. Ia arată-l mai aici. Merana aia s-o păstrați, că o băgăm la ciorbă, e top. Da, se face o ciorbă și e ce trebuie. Scoate peștele, mă, prima oară. Bă, Lasă, scoate, ia-ți peștele și dracu. ia peștele. Fericit, Nea Mircea? Fericit? Da, fericit că le-am încurcat. Da, topul. Arată peștele, mă, la cameră. Ala și Nea Mircea. Mirciune, hai, lasă aia și ia în brațe să faci cea Gata, mare. A scos fită. Ia uite ce frumoasă. Ia. Oh, ce mrenuț. Gata, v-am omorât. Ne-a omorât, ne-a distrus, în gând. Iau și frumos. Doamne, știu, la mai mult. Așa, N-am mai tată, arătat așa, sângele. Uite și Finalul. frumos. Aia e tot ciorțănel. Filmez. Ia să vedem. De mie, mică. Da. Yes. Opa. Să ne rupem gâtul. Văd că nu elimină boile sâri. Cam asta e. Cam o setalea momentan. Momentan, O mai veni bine și că am la altceva. început. Da, Revenim. revenim. S-a pus la măsurătoare aici. Uite, 40. 40. Ochiul despre 40. Nu, uite, 40. Da. Și e de la baza cozii 40. Uite. Ăla e. Bravo, Florin. S-a punctat. Florin. Îl luăm Florin că este- momentan e al doilea. Regele. Al doilea. Bang, am pus aici niște scărițe de porc și ceva cotle de vită. Ce mai avem aici, Florin, de făcut? Ia zi. Niște ceafă, Mai avem și astea niște românești, ceafă. cartofii sunt gata. Deci, uitați aici, Uldeiul e și el cartofi, gata. uitați cartoful. Ultimul îl avem și pe el aici. Uitați Crud. cartoful ăsta, Asta dragii, crud. uitați cum arată cu piper, cu Ia, sare. mănâncă. Ia vedeți, și-a luat Vă recomand de la Lidl, dar nu cred că mai primesc, că am alergat după unde ăsta, 16 lei, 16 lei. Dacă găsiți exact modelul ăsta la băieții la magazine de pescuit, e de la Lidl, 16 lei. Nu dați dublu sau triplu pe el. Da, am făcut și o roșie aici, muștii ăsta ca să-i dea, Ca să facem, să-i dea al gust. ia uitați cum arată. Consistent, frumos, nu e? E ceva Ce top trebuie, aici, ce pe trebuie. Delta Dunării doar topuri, băieți. Hai să mâncăm, că mi-e foame. Poftă mare. Avem o trăsătură, normal că la masă. Ia-l, Domnul Mircea, Minciogu, domnul Mircea, vedeți unde e? aici. Ce. E mare? Mare? Dacă nu e mare, dar Mai strânge frâne. Nemircea, aia filmează și Mata. Hai, salut. Filmează-l pe maestru aici la drill. Ia tu, Minciogu. L-a filmat și pe ăsta. Da, mă, da, luptători. Du după el la set asta. Așa pui. Filmează și mai dintr-un lume. Mică frumos aici, ne uităm la apă. A așteptat el, dar și când a intrat. Uite-l, ca lumea. De când îl așteaptă să intre? Mai strâng frâna aia. Ce drill puternic aici pe domnul Pif. Ăla e nezdrăvan roz, da. Da. Ia uite-l. Senzorii, nu? Ușor, nu-l grăbi. Ia-l ușor, ăsta e măricel, trebuie să lasă să mai plimbă, lasă să se plimbe, plimbă-l frumos, nu te grăbi cu el. Cred că e crap.
Uite-l. Lasă-l frumos, lasă-l frumos. Bagă mai înapoi. Te aer, te aer. Uite acum. Gata. Bine! Gata, mă, că-mi bag! Nu jura că filmăm! Nu bag nimic, vorbeam așa. Nu mai e supărat, a revenit. Ia uite acum. Mănânci, mă, cu poftă? Nu mai puteam, fierbeam, roceam. E primul pește notabil. Am mai prins o plătică și atât. Asta vine la sacoșe, îți dai seama. 3 kg cam asta. Are. Eu zic că are 3. Să voi. Vreau să vedem și... yes. Poza de final. 5. Ok, mai băgăm o mână de boile suri. Wow. Un cap frumos. Îți place, Mircea? Pare că nu mai mănânci, ai plecat să schimbi ceva acum. Bine. Ia ușor, să vedem aici de poza finală. Întoarce-te frumos la băieți, întoarce la băieți, să fac aici. Te-am lăsat în pace, dar văd că hai. Frumos. N-am putut să mă abțin. E superb. Până Bravo, acum tata, erai bravo. cu șervețelul la ochi, așa curgea la Chiar eram, sincer, e primul pește la mine. Chiar e primul pește. Mă rog, Da, eu am ăla prins vreo 5-6, agățat. mai mici într-adevăr, dar toți e pachetul Frumos. ăsta. E frumos. te mai las la una, hai, că ai să drag acum. Hai să vedem următoarea trăsătură. Few moments later, ala și Florina și-o bocat. Am mai venit ăsta, am curcat măturile, mi le-a făcut zău. A făcut măturile zău. Se eliberează, ca să știți, e eliberat. Noi nu facem jaf, v-am mai spus. Luăm așa de bun simț, să mâncăm și noi un pește, să ducem la familie. Are niciun rost, da. Hai mai revenim cu alt pește. Deci tocmai ce arcase certarul ăla și l-a scos Am la... făcut la setele zob și când l-am desfăcut, era blocată asta și a scos-o la mână cu ciortanul în ea. Deci așa ceva n-am văzut. Bă, ăștia-s frații Petreuși ce mi-au făcut ăștia doi. Doamne ferește. Haide să le liberăm și pe ăsta. A vrut să intre în apă Du-te de și aici. apa de 5 metri aici. M-am făcut și flash. Ia, zi, ne mergi. L-ai omorât sau nu l-ai omorât? L-ai omorât sau nu l-ai omorât? Ia să vedem cum... Ia uite-l. E micuț? Ah. Ăsta e ca palma. Da, frumos. E ca palma. Mă rog, acolo. Frumos. Îi dăm drumul. Ia să-l dezi. Ia ține puțin... Ia fi. Sau nu, îl țin eu și matar. Hai, nu ai prins matar. Bă, milime de tine, cum te-ai înțepat tocmai acolo? Da, nu știu cum m-a Cum luat. ai ajuns acolo? Țepa cam prost, da. Într-o parte? Într-o bordul ăsta jos. Stai mă, nu, că n-are nimic, dacă aveam niște... Are mica. Așa, Ia, să ducem la bată. ia. Ia să E drumul ne merge. să spălăm. I-a făcut și dușuleț. Și a plecat. Cam ne ține seara. Da. Du-te, puiule, du-te. E bine, Neamircea? E bine. Hai că a început să vină și pe strada matale. Eu tot n-am venit, țin seara. I-a amețit, l-a luat amețeala. Fericit la... A început să vină și la matale. Da, uite la ce le-am băgat. Ia să vedem La ce boabă are de-am de Neamircea. silicon și una de boabă normală. Fir de pe... Sa. Da, direct picărit. Și înaintașul ea ce înaintaș? E lung? Nu, e la care ai zis să-l tai jumătate. Aha. 15, Bun. normal, cam Bun. Antonio, la porumb de silicon cu porumb pe natural. Mamă, știi, mă, Antoniu, știi. Hai, zic. Pare că nu știe, dar știe. Neamircea a luat și carasul pentru ciorbă. Asta e cărășel frumos. Oh, ce cărășel frumos. Bravo, Neamircea. L-ai omorât. Am omorât să-l băgăm la ciorbă. Mamă, ce ciorbă o să iasă cu 7 feluri de pește, cred că avem.
Avem aici pe Nea Mircea, Daniele. A intrat. Ia-l copilul ăsta aici. Ia-l pe deasupra. Și acum ia-l pe deasupra. Pe după. Păi trebuie să treci pe după Lanset Island. Pe după la... E gata, gata, a scăpat. E măricel? Nu! Nu! Lasă-l să ia aer. S-a dus iar după celălalt fir. A, ba nu. Bines! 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 Tot la boabă cu porumb. Eu un silicon și cu o boabă de aici. Da, un boabă ciură. Bă, intră, nu zice nimeni, clar intră. Frumos, frumos, 2 kg spre 3. Păi ce e mata? Le confirm după sau e normal? Nu, ce și ăsta? 2 jumate, nu? Cam așa. A mea, tia, ține, filmează un pic. Uite. Au intrat, au venit băieții la masă. La masa de seară. Se scoate un pic. Da? Acum hai la fi... Da? Nu! Da, pe scaia că de baltă care și mata obișnuit de aia stau, dorm. Acum trebuie să faci. Aici de nu trebuie să iasă. Uite, să faci. Mă, bune, merge. Au. Olano! Pupa și dăm drumul, nu? Hai, revenim cu Florinaș. Ce e asta, Lorin? O nouă captură? Două boabe, mă? E că trebuie niște boabe mai mari ceva. Pe o boabă, O boabă? pe un boiles adică. Dar era mâncat boilesul. Frumos. Cine e regele lor? Domnul Lorin. Sunt, dragilor, a plecat. A ucis Lorin. Vezi să nu faci baie la 4 metri. E ceva, dar nu e mare, a? E vreun ciortănel. Că a tras odată tare și... Da, uite. S-a dat drumul la grădiniță. Ai intrat, nu? Cu boiles erau? Ups. Pe 2 boabe de boiles. I-ai spart capul. Era la puțin amețeala, dar face și eu eliberare. Cheamă-ți părinții. Gata, dragilor, și pe ziua de astăzi. Ce părere ai, Florin, despre ziua de astăzi? Mult mai productivă decât cea de ieri. Se vede că năditul începe să dea randament. Deja probabil ați văzut până la momentul de față, talia peștilor a început să crească și frecvența. Da, chiar vin mult mai mulți. Ieri, Vin mult mai mulți. În primul rând, astăzi cel puțin, pe lângă cei care au fost mai mari și așa, nu am pus tot pe filmare, dar au fost foarte mulți șortănei până la 1 kilogram, adică ne-au tâmpit. N-avea sens să umplem. Exact. Da. Momentan cel mai mare, undeva în jur de 3 kg. Da, undeva în jur de 3 kg. Am mai luat buga pe ăla pe care l-ați văzut că l-a și eliberat, undeva la... Nu l-a văzut. Nu l-a văzut, că a uitat. A prins și buga A prins buga un ciortan la vreo 2 kg. Un ciortan la 2 kg și l-am săpat pur și simplu, nu știu ce am făcut, am apăsat de 2 ori pe filmare și n-am mărit. I-a și dat drumul. L-a eliberat oricum. Acum știți cum e, o să ziceți că i-a dat drumul în plasă, da? Credeți-ne pe cuvânt că a fost bucuria lui, a fost primul lui ciortan. Da.
Chiar că vrea să-i dea drumul. Chiar îmi pare rău pentru treaba asta că Florin trebuia să filmeze și n-a... Că m-am spatele meu. am ars, da, l-am L-a ars. săpat cu ar. Ce să mai e, o să mai prinde el și o să fie și pe filmare. Da. Una peste alta, o zi productivă la Ciortani, e semn bun că au venit aici pe vad. Acum noi o să începem să ridicăm talia, mai momim azi și mâine, cred, cu porumb. Cred că și poi mâine ce ne mai rămâne ceva. Mâine, să vedem cât ne mai rămâne. O să-l terminăm oricum, clar. Da, și apoi o să schimbăm să nădim, începem să nădim cu boiles, să dăm doar cu boiles. O să mai mergem, mai facem o tură până Mahmudia să mai dăm la boiles, să mai cumpărăm boiles. Oricum, acum am făcut un mix, am fiert porumbul, am făcut bulgări, o să ieșim cu barca în scurt timp că se face seară, să facem nădirea grea de seară. Bulgării pregătiți, găletușă frumos, ieșim cu vâslele, bam, bam, îi lăsăm. Ne chinuim, muncim din greu să luăm ceva mai capital, mai mare, să vă arătăm și vouă, să ne bucurăm și noi, să fie toată lumea mulțumită cum ar veni. Ce să mai rămâne să venim în continuare cu update-uri, să sperăm că Da, venim cu update mâine dimineață, dar până mâine dimineață sperăm să vă arătăm ceva pești peste noapte, nu? Da, asta vreau să zic și eu. Da. Ne vedem cu ce mâncăm, ce nădim, ce astea și dimineața la update. Seară frumoasă să aveți. Seară frumoasă. Salutare, sunt Antonio, e zis El Picciono și am prins ceva. Ia să vedem. Ia uitați, băieți, este un... Pare plătică sau mornaj, nu? Păi nu ești tu regele. Ba, eu sunt regele. La plătici, e plătică. Îți că e bădicică, e frumoasă. Hai să facem și noi o eliberare corectă pe sălbatic. Cum s-ar spune? Dă-o primă like. Pas că, ai și din ac. Plătii. Îl omor pe plătii. Și astăzi, și mâine, și pe morunaș. Wow. Intră astea și pe boile și pe porumb și pe mare, tata. porumb. Hai, tata, du-te. S-a dus. Hai, de ce-i supărat? Las. Gata, plecat. Hai, du-te. Stai și să te mângâi. Hai, vino la tata înapoi. Uite ce panoramă. Cum te duci, bă, în mâlul ăsta? L-a morbit. Uite, de aici. Hai cu tati. Ce-că mă. Du-te, Dică, du-te. Du-te. Nu vreau. Nu vreau. Am să băgăm la oală. Te băgăm la oală, mă? Ești, n-auzi că te bagă la oală. Du-te, te rog eu. Uite că te bagă la oală, băieți, du-te. minute. A plecat, uite-le. Ai S-a dus. Lasă frumos. Revenim cu alții mai mari. Mai mare. Oh! Ia, le mergea că e pe să. Eu zic că e acolo. Lasă. Și aia-lalt. Ambele. Mamă, e unul care l-a luat, ia, lasă că unul e de asta și unul. Deci unul e în stânga și unul e în dreapta, nu? Ia vedeți trăsături aici. A slăbit-o pe asta, aia, ia-o pe aia, ia-o că a slăbit firul. Nea Mircea, a slăbit firul. Pe l-a slăbit, e slăbit rău. Vine încoace. Asta-o miciun. Stai tu? Hai, bom. Nu e? Cum nu e? Ba e. E, da, aia zic. Dar nu, slăbise, n-avea cum. O făcut așa mult, bă? Hai, lasă. Ciortan. Top, oricum, da. Bă, dar ce s-a lăsat, ești nebun ăsta, micu? Cine zdrăvan, bă, băiatule, bă. Ce-a dat peste aia la apă, A dat peste oare sau nu? Nu cred, eu cred că era și în asta. Lasă așa. Ăsta era prea minos să ducă chiar așa departe. Nu, erau la distanță, cum. O eliberare. Bravo, Nea Mirciune. Hai să vedem și eliberarea. Frumoasă pe sălbatic, ia să vedem. Ia, Nea Mircea. Frumos, îți place, a? Nu, culoarea. Păi ai, pe baltă. Diferența între baltă și... Asta e. Ia. Nu știu dacă știți, la domnul Mircea mai mult pescuiește pe baltă decât pe sălbatic. La omorâ, Nea Mircea, oricum. A fost bună. Hai, mă, eu cu ce să vin la Dunăre? Hai că nu Aia zic. Ia, Aruncă, băi, n-aveți să facem, mama, a luat, s-a dus. Nu, s-a dus bine, A plecat, gata. plecat. Avem aici, dragilor, primul pește la Antonio. Nu cred că a scăpat.
Nu e acolo, e acolo, e acolo, e acolo. Vedem dacă este speranță. Speranță este? Speranță este? E primul pe ziua de azi. Crăpuț, da. Ciortanel. Frumos, mititel și drăgăstos. Zboară, zboară. Dă-i. Domnul Mircea nu știe cu E ca pe... altul la el acolo, dar aici nu se poate pe astea. Uite, a plecat, a plecat. Frumos. S-a dus. Ah, Ia vedeți cât a carășoiu. Neața, dragilor. Salutare, băieți. Mă rog, neața e 11 ceasul, am dormit ca o vită, efectiv. el, că noi ăștia serios și am stat pe ele. Da, m-a ajuns oboseala, m-aș culca pe la 2, plus alcool, plus alea, asta e, ce să facem. Ziua a început decent, mă rog, a luat Antonio. Promițător. A fost un ciortan la 1 kg și ceva. Un ciortan. Avea vreo 30 cm. Da, am luat și un caras, cam atâta pe dimineața asta. Nici vremea nu e momentan cea mai bună. S-a cam pus vântul ăsta, bate așa, nu știu, nu e... Bate vântul cam tare, dar sperăm la ceva puternic, poate mai încolo. Am mai când se făcut o potolește. nădire, timp mai e să prindești ceva mai S-a mare. mâncat, să prindești energie. Am mâncat, bem o Așa cola că și ne auzim începe ziua. următoarele capturi. Da. Hai să ne vedem cu ceva Pom, pom. pești. Ia vedeți cât asta a intrat la parcă e asta. Mamă, bă, frumos, frumos. Chiar frumos. Ca idee. Bine, că nu se vede asta, da, e mai mult decât legal. La ciorbă și La ciorbă și cu ăsta. Că avem vreo 6-7 tipuri de... Sunt, s-au prins, Pokédex-ul e full. E bine dacă intră de ăștia. Să vină și Pikachu și... O să pornești la ăștia mare așa, să vină și un crab de la peste 5 kg. Ăsta e targetul, am zis că partida asta trebuie un crab peste 5 kg. Și vine. Revenim cu Revenim. Am mai intrat unul la Lorin, hai du-te tu. Am plecat. Da, de puțin fir. Oh, așa. Ia ți să vezi mustățile. Și o crapos, dar mă dormeam. Ai ieșit din corci că mă seau și o crapă ăsta și chiar l-a luat, mă. Bravo. Nu există, mă. Dă-te peste. Bravo, mă, felicitări. Hai să vină ceva. Revenim cu cântarul. Cântare. Mamă, prieteni, au venit pe noi călare, aparent. La Loana Mircea? Era agățată? Ia să vedem. Bravo, Nemircea! Tot, da, e ciortănele, e micuț. E micuț. Îl punem acum pe... Să vedem cât are. Ana Florine, a mea e mai așa, mai de talie. Fiu. Ia. Frumos. Pe chiar n-ar, Haideți. Punem aici Uite, ăsta e la limită. ăsta, Uite, are 42. 42, se vede aici. Deci, Dacă ăsta ăla n-are 100%. ăsta are... Hai să vedem și pe telefonul. Să pune acolo, sus, în cap. Bude să-i și... Așa, ăsta are... Așa. 30. 30. Ăsta se eliberează, domnule. Liberează, am plecat. Îi dăm drumul pe eliberare. Deci ca să știți, dragi prieteni, noi luăm doar regulamentari. Nu se păstrează nimic. Că e păcat. Nu facem jaf aici. Dați-i drum. Pupați-l. Aia zic, oh. Cheamă bunici.
Ești prea mic, e dezorientat, trebuie să ia puțin. Trebuie să ia puțin. Hai băiatul, hai, încolo, mă. A plecat. S-a dus. Așa scot balta din sânge. Și sacoșa. A plecat. S-a dus frumos. Revenim ceva și mai mare, că momentan doar 2-3 kg. Bam, și încă una pentru Florin. Se pare că Florin este în avantaj. Ia să vedem. Ușor să duc la 4 metri. El frumos, dar frumos, Florin. În stânga. Ușor. Nu grăbi, Florin. Wow, ce față a făcut omul meu. Minute așa. Nu-i mai ajungi. Nu-i mai ajungi La nas. Nu-i mai ajungi. Ia să vedem. Asta se apropie un pic de la al tău, să știi. E posibil. Ba da, mă, e posibil. Are 200 ăsta. Zici? Pune pe cântar. 200 are. Băi, ai văzut că îi aproximezi bine. Da, mă, da, omul are mecanica. În ochi. De care canade. Eu ți la altul ți-am care 3, la asta nu ți-am care 2, gen. A avut unul 958 de kg. Bă, și n-a filmat. Are 200. Gen. Ai filmat? Ba da. Bă, el ține pune mâna pe el, Ulesca. O glumă nu mai pot mai faci cu băieții ăștia prea serioși. Băi, după asta nu sunt serios. Lorin nu se complică. Hai, Lorin, vreau să te văd cu el în brațe un pic aici prost. Dă-te mai așa, mai către copac. Ți un pic, lasă la băiatul ăsta care prinde mai pe criteriu. Hai, Antonio, de la Boiles, nu mai asta. 2 jumate? Ia uite frumos. Frumos. Bravo, lui. Hai să te mai vedem cu, nu tu, alții. La Loanea Mircea e baban ăsta. Da? Pe l-am văzut musa cu coșa pe ea. N-avea cum. Ia-l și la miciune, nu te grăbi. Gata. Ne-arum... Nu trage pomulul ăsta, lasă-l să-l ridică, lasă-l un pic. Pe aia. Bă, dă-te un pic mai în față. E bătul lung, mă, ăsta. Da, aduc-te înapoi. Lasă-l ușor, lasă. De-aia nu se duc cu piețe așa. Dă-te un pic de bă pe aia. S-a punctat? Da. Aia zic, bravo, bre! Bate-te ce La mingea, bă! Îl omor până-mi gata, s-a uite. Libre. Nenorociști? Îl omorâm. Aia zic. Ei, uite, acum asta poți să mai la sacoș la Asta. Să-ți faci filmul și matale. Stai, nebunule! Nebunătule, stai. Să-i pui... foarte... Neche ca la post. Arătă aici la băieți. Pe lateral. Să vadă băieții, ia. Lasă-mi bine. Bang. Ia trage un pic. Nu se fie de rău, aia. Na, ce părna e de la Mincioc, că e, cum îi spune, are Nu mai plasă. pârnaie, că de la E tatăl ultimul. prietenului meu. Mai fi. Uite, cum o scape. E un minciuc care nu lasă peștele, deci este un minciuc care nu lasă peștele să fugă din el. Apreciați-l, iubiți-l. Chirurgii de la sectorul 6. Ia. Da, Tocă la primul. Mulțumit? Fericit? Da, foarte mulțumit, foarte La mulțumit. 2 de care necumpliți cu mine. Ca-și gura lui. Să trage pe dreapta, că e regulamentar. Fără bani, nu se discută de bani. Să-mi dea vreo 5 milioane. Oh, no. Iar, îl omoară Nea Mircea. Ma. Iar îl omoară. E nea. Mamă, Nea Mircea, ce l-ai făcut, bre? Zine și nouă, că... E crap, la cum a tras. Așa zic și Mai mare.
Hai să iau altă. Nu, de filmare e bun. Da. E caras? Nu e, mă, e ciortanul. E ciortanul ce? Ciortanele. Un mălai. Îl filmăm pe puiul. Da. Mamă, și-a înghițit. Mamă, eu. A înghițit? Da, stai că am o ingliță. Altădată, știți vorba aia, nu s-ar fi plâns nimeni. Intri în apă și mă atac. Gata și cu... Hai, gata. Hai, da, tati, hai. Se duce. Hai. Să-i ducem frumos aici. Ia să vedem. Uite-l înghițit, sărac. Eliberare. Hai să-mi spun. Dușulețul. Să face dușulețul. Du-te, puiule, du-te. Lasă un pic să revin, că îți dai seama, a trecut prin operații. Hai, du-te. Du-te în larg, du-te în larg. Du-te, în larg, așa. Nu mai veni. Hai, du-te. Cheamă pe tati, pe mami, pe tati. E un pic rănit la îngustă, îți dai seama. Hai că a venit la mata aici, pe vad, pare. Ai așteptat, dar... Cheamă Buga. A luat un pește, mă, uite. Bre, ce le-ai făcut, bre? Zine și nouă. E acolo? Ajutați-l cu... Mamă, ea pomoră Nea Mircea. Dacă nu... Intră un pic mai aproape, că nu poți nimic, că aici e mal. Dar să nu aluneci. Ia să vedem. Ce mă Peștele. duc retardat, n-am început aici. Ia zi, bre. E mare? L-ai băgat în prag aici. L-am băgat eu. Dă-i fir să iasă el. Așa. S-a punctat la Nea Mircea. Ia uite, bă, Tot ce ăsta, mare. ăsta mic. Contează, e pește până la urmă. Da, corect. Mai facem figuri acum. Nu sunt invid, eu sper. Chiar mi-aș dori să nu mai ia. E în drum și o problemă, dar treaba e. Dacă n-ar mai prinde. Nu m-a supărat. Ba, și trage ciortănica asta. Mamă, iar trece ăla, mă? Da, e Mirciu. Nu, Să ne ajungă aici, săracul. Wow, l-au omorât! Stați, stai la Acolo filmat. bagă la Superbet. Ia uite, frumos. Frumos. Ești mândru, mă, de tatăl tău? Să nu dar să nu arunci apă pe aia. Lasă-l frumos. Du-te mai aproape, că nu poți ieși nimica. Felicitări, domnul Buga a Oh, salvat... tati! Stai apă pe el. S-a dus. Olo, a venit și la Antonel. E peste... Ba da, e acolo, vezi? E peste cealaltă, că... Mamă, dar ce trăsătură puternică dezvoltată. Mai intră puțin în apă, mă gândesc. Uite. Dă-te cu la teta. Așa, intru după tine. Da, bine, te duci pe cealaltă? Da, frate. Stai. Dă-i în jos. Hai mă, o să asta se face după aia. Mamă, ce trăsătură a tras puternică asta. Cu bira? Eu mor. Eu mor. Ăsta arătă la mic pe ne-a venit înapoi. Nu mai e de. A, nu e de... Dar asta e șorti. Ciorti. Dar ce tare a tras, ești nebun? Bă, unii Ia uitați. sunt joși. Au, dar Mircione, ia să vii să te înveți. A intrat grădinița. Cum se prinde pește. Stai că l-au omorât sau... Nu, e bre, ăsta e... Ăsta e pui. Era mai mare al Nea Mircea oricum. Da. Unde e pește, da, nu e vorba de... Uite, o să-l vezi, uite-l aici. Ăla e pe...
Libarca aia. Bă, da, uite ce frumos, în buza de jos. Bună asta, Ia, bravo, Lorin. arată la Mulțumim lui băieți aici. Lorin pentru Hai zi. ce ne-a învățat. Ce frumos e. Ăsta cu ce? Am glumit. Ce să să fiu de așa coșar? Haide, Unde fugiți? Unde fugeți? Să vină tate și mami. Tatu mare. Să dea pensia. Vă pupăm. Pregătim aici, băieți, nu micul dejun, cina. Marele dejun. Marele dejun. Florin deja sapă la demol. Îi dăm. Deci am pus așa: porumb, humă de asta, boiles, am mai pus ceva nadă, niște peleți pe care aveam vechi. Gen cumva și acum trebuie să amestecăm, facem bulgări, știți ideea. Nimic nou, totul vechi. Mergem, da, mergem pe apă cu buslele să... Deci explică-ne de ce facem bulgări ăștia, poate sunt oameni care nu cunosc. Da, bulgărește facem pentru nădit, bineînțeles, și noroi așa rămân mai mult pe fund. Se amestecă în apă, stau mai bine decât dacă îi arunci. Pentru că aici, în delta Dunării, apa este curgătoare. Apa este udă. Și udă. Și trebuie să păstrăm nada cât mai aproape de noi. Da. Facem asta, nădim, au început să intre pe vadă, așa că nădim. Să-i ținem acasă. Le servim micul dejun, cina și prânzul Campionilor. a campionilor, doar campioni. Se întunecă și am zis să trag niște mici concluzii pentru ziua de astăzi, luni fiind. Ați văzut de fapt ce s-a întâmplat, mulți ciortani. Mama, acum am văzut plin de noroi pe mână. Plin de ciortani, am prins o grămadă de ciortani, ciortănei, un caras, ceva albitură așa mică și cam atâta. Sperăm să prindem ceva acum pe noapte. Pe noapte, deși am observat că noaptea nu prea trage, doar dimineața de vreme auzi ce a sărit acolo. Atac, ceva, cred că șalău sau somn sau crap a sărit pur și simplu, nu știu. În fine, da. Vedem, nu știu dacă să bag pe som, sunt așa nedumerit dacă să bag pe som, să bag o lasetă pe som sau să le las pe toate pe crap. Nu știu, noaptea am observat că nu prea trage crapul, adică n-a tras nici aseară, nici, nu știu, doar pe zi, în mijlocul zilei sau dimineața de vreme am observat că vrea. Cred că o să bag și una pe somn. În fine, concluziile pe ziua de azi cam astea sunt. A venit noaptea, vedem ce se întâmplă, rămâneți aproape, că sigur vine și ceva mai mare. Așa ar trebui, teoretic. Uite așa se Yes. gătește un pește. Ia să vedem, spune domnule, ce avem aici? În junglă, zici, hai să zicem o junglă. Că e ca o junglă. Ca o junglă, nu? Da, e aproape. Pare că sunteți în mediul nostru natural. Ia uite, Sunteți curat, uite tatăl lui ce Mowgli? face băiatul aici. Face pentru copilașii mei micărică. Frumos, frumos. Da, asta, căpățânatul ăsta. Așa. Să nu-l audă pe că vede măsa după aia. Da. Așa, bun. Vedem asta. Hai să auzim. Ia. Atât, acum pregătim pe a doilea. Doriți să transmite ceva, doamne Mituța? Da, uite, ți-ai acasă, a venit acum de la muncă. Îi transmiteți ceva E și obosit. prin această filmare? Da, ce să doarmă liniștite, că sunt bine, chiar sunt foarte Wow, bine. sănătos, e perfect, e perfect. Mă aștepte cu brațele A, uitați deschise. aici, fiecare face câte ceva. Deci, am făcut aici o mămăligă frumoasă, usturoi și aici crap prăjit. Ma, Te vezi dorme la mea. să avem poftă. Să avem. Neața, dragilor, a venit și ziua de marți, sunt aici cu Pif și ia să vedem ce facem. Vreau să încep prin a-i ura la mulți ani domnului Buga Dănuț Antonio, care a împlinit 30 de ani. O vârstă 30 de ani. minunată. S-au dus să ia de 20, gata, acum e bărbat adevărat. Și aia că sunt mai bătrân.
Da, legat de astăzi, ce să vă zicem? Aseară peste noapte n-am avut nimic, am și dormit oricum bombă. Chiar Toți am dormit dormit. bombă. Nu că Dar bombă. nici Top. n-am avut nicio trăsătură, iar de când ne-am trezit, sincer, n-am mișcat nimic la nicio lansetă, efectiv, nu știu ce se întâmplă momentan. În fine, astăzi o să, bine, probabil că am și schimbat noi pe boile stari și am încercat să facem o selecție să vină ceva mai mare. Le-am dat cu ceva greu de data asta. Dar tu ai dat cu porumb și a fost... Am dat cu porumb, Cam am la pus fel, pe fir de adică- păr porumb și nimic. Am avut un țac de dimineață, dar eu cred că mai mult a fost ceva albitură care a intrat în el, că au început să sară. Da, Aici astăzi pe o mal. să încerc mai multe, adică o să mai las pe crap, dar diseară aș vrea să bag 2 și pe somn, poate ieșim și la clonc, la un feeder, aș vrea să dau și la un feeder, aș vrea să încerc mai multe, dacă toți suntem aici, să profităm de zi. Da, ne început facem ziua. viața la A început- pește. Da, a început ziua, vedem acum ce se întâmplă și azi, rămâneți aproape să vedem ce se mai prinde și azi. Îi omorâm. Sare peștele pe aici, în draci. Să sară și pe noi. Ăia mari. Vă Ne pupăm. vedem curând. Bun, între timp ne-am apucat să facem o omletă. Face domnul Antoniu aici ceva de mâncare bun. Am luat un aragaz ăsta electric. Mi-a schimbat senzorii, o să viară și pe aia cu ce m-am înnoit. Da, lăzile astea. Am luat 2 de-astea mari. Una a luat Antoniu, una eu Florinaș. Așa, ne-am apucat să punem și niște porumb la fier să ieșim să mai facem unul de rede și târziu, da, aia e. Și vedem, trebuie să mai tragă ceva, mai așteptăm. Diseară o să bag și 2 părâmă neagră oricum. Să dau și la niște feeder. Ce să mai, da. Să fie ce mai tare. Da, pe e ziua lui Antoniu trebuie să prindem ceva mare. Nu vreau să fie ceva mare ca să pun pe potă. Prind eu cadou, să ți-l lau cadou. Și așa, ce seara? Adică 2 buni. Ia vezi cum o omletă corectă. O omletă corespunzătoare. Da, și face acea bugiginie acum, și timpul mă să gătesc, că Florin face tot timpul mâncare. Dar unele chestii micuțe așa mă mai bag și eu, la o omletă, la un sandwich, Da, ceva acolo. Alea grele, De ziua ta te-am pus la muncă, ai. la muncă, la diseară să bea puternic, să mă Da. pregătiți peștilor că... Am luat, avem niște vin, o să bem niște șpriță. Face. Un vin alb așa cu apă minerală, cu gheață. O să mai dăm o tură până la magazin acum să mai luăm ce mai trebuie să luăm. Și cam mai. Aceștia sunt senzorii pe care i-am cumpărat. Sunt de la Prologic. Nu mai știu ce e asta. 400 ceva, nu știu. Mi-a recomandat Ionut Spiridon. Că, na, cel mai mult trebuie probabil îl cunoașteți. Și sunt foarte mulțumit de ei, sincer. Eu sunt foarte mulțumit. Greșeala mea a fost că am luat doar 3. Că m-am zgârcit la bani, nu știu ce a fost în mintea mea. Am zis că îi mai am pe ăștia de la Delfin. Dar nu mai îmi plac. Am stația pentru 4, o să mai achiziționez unul separat. Dar chiar sunt buni, chiar sunt super. Decât ăștia sunt mult mai buni. Cât schimbam eu, astea, Lorin a luat o libarcă. Pe lângă bila. A putut să ia bila, a luat cârligul doar. A luat cârligul doar. Bă, e bine și așa. Îi dă drum, vă dați seama. Plecat, s-a dus, s-a lansat. A pus Bine, Antonio și niște... am zis că se mai topește cașcavalul ăsta un pic peste, dar na, nu Topește e ca la în gând. nu e ca acasă la aragaz. Ia să vedem că în sfârșit a venit unul. Ia. Descurci, da? A luat domnul primul după mult timp. Ți-am dat și-o pe ăsta scurt. Am luat firul. Ai luat firul? Dacă... Oh, Păi da, am avut așa. pe care? Mi-a mers senzorul. Ai luat 2. Nu mi-a mers senzorul, nu știu, Asta e. La 1,5 kg și tare. Ceva. ceva în genul ăsta. Îl pune pe metru și vedem ce se întâmplă. Stai mă, puiule, să te desfac. E micuț. Le liberăm la mai puțin mic. Cam ăsta e măcar. Am mai venit ceva, că am plictisit. Vedem activitate. A plecat. Fericit? Da. Revenim. Parca de aici. Cât te duce excursia? 40 de milioane! Să ne ia Să ne ia băiatul cu barca dacă strică motorul. Nu strică, că avem vâsle. A, și vrei să dăm până în Murghior la vâzle? Te baci? Nu cred că trecem de pe Norogen. Ca Arnold.
Am rămas fără benzină la barcă și trebuie să dau la văzle acum că le-am dat canistra băieților ca să umple cu benzină. Oh, noroc că stă aproape de tabără. Și mai am o canistră de benzină, dar n-am furtun din ăla și am încercat să pun, dar bate vântul și îmi curge pe lângă, nu merge fără. Și mă duc acum la camping ca să inventez cu o sticlă. Să tai așa o sticlă, să inventez. Să tai o sticlă și să pun așa. M-a rupt. Hai să că mergem. Asta e frumos la pescuit. Pățești fel și fel de peripeții. Amintiri. Ce să faci? I-am dus pe vest să mai luăm niște gheață de băut. E abia marți. Dacă mai stăm până sâmbătă, n-ar mai trebui una alta. Nu mai pot. E antrenant. Nu știu cum putea Ivan. Prima oară în viața mea când dau la vâsle. N-am dus nicio gagică în Herăstrău. La mulți ani, Antonello. La mulți ani, Doamne. La părinții. La părinții mei prima oară, apoi la mine, da. Da. Și să ne și 1.000.000. Gata, dragilor, și ziua de martă pescuit s-a închis fix acum, mă rog, s-a închis mai vreo 7 ceasuri. Da, mai sunt câteva ore de lumină. S-a terminat bateria la ceas. Astăzi a fost efectiv o zi pierdută pe drumuri, pe făcut cumpărături. Nici peștele n-a răspuns cine știe ce, în afară de un crap micuț, un ciortănel pe care l-am scos la 1 kg și ceva. În rest nu am avut răsături. Nimic. Acum că a venit cu boile, s-a mai luat iar, am mai făcut încă o cumpărătură de aia de mulți bani, Da, știți și voi. Am mai luat niște boilesuri, am mai luat multe chestii. O să facem iar o nădire grea. Stăm pe el, n-avem ce să facem, încercăm, insistăm. Nu suntem mulțumiți momentan neapărat cu talia peștilor. Am prins destul de mulți ciortănei, dar nimic considerabil, asta e problema. Da, tocmai asta voiam să vă spunem, că o să închidem episodul ăsta astăzi și revenim cu un alt episod în care poate o să vedeți ceva și mai mare. Exact, din același loc, aceeași oarecum strategie și aceiași oameni. Da. Așa că rămâneți pe fir să vedeți dacă am prins sau nu monstrul. Rămâneți aproape, revenim cu episodul 2 în 2-3 zile, ceva de genul. Și nu uitați până în alta, dați un subscribe, un like, că ne ajută să creștem Exact. și să continuăm povestea. Rămâneți aproape. Ciao. Normal interzis să dai la copii de băut. Da, e interzis, nu mai nu. E ceva interzis, dar hai, o fac, data asta. Bam. Avem aici și peștele. A făcut file de data asta. This time file. Și aici Antonetto lucrează La un pui corect. la un puiuț. La mulți ani, Bugacio. Picioare care rupe de buia. Suflă în crap. Recordul meu. Trăsătură. Acționăm direct, nu stă pe gânduri. Scopul a fost atins. Mai mult decât Vitetuciu.